Salutare YouTube, eu sunt Scoings și amicul meu Extreme Boy. Salut YouTube! După cum știți din al doilea episod, partea a doua, am rămas aici la terminarea acestei terase. Am terminat-o cât nu erați, nu filmam. Am făcut aici o grădină. Am făcut grădina. Acum ne pregătim să facem balcoane la noi în cameră. Da, uitați, eu am făcut și camerele când nu filmam. Aceasta este camera mea. Și camera mea, Deci- vreau să vină cu să o filmezi. Ia uite ce frumoasă e. Uitați, Uitați-vă pe sus. uitați. Piatră roșie, aur, fier, lapis lazuli și diamante, Da. bă. E n-a ce face, așa că și-a pus diamante în loc de tavan, aur, fier, ce a vrut el. E camera lui, deci. Am vrut să fac și de smarald, dar n-am avut destul. Da, mă rog. Acum ne pregătim să ne facem balcoane la casă, la camere, pardon. Dar trebuie să ne facem uși. Tu ți-ai făcut ușă sau vrei ușă? Cred că am ușă. Ok. Știu eu să-mi fac dacă n-am. Da, am două. Ai două, e bine, mi-am făcut una. Mă apuc să sparg aici. Așa. Uite ce frumos, am o idee. Ce? Dar vrei să facem balconul din lemn sau tot din piatră? Stai că am văzut. Din pietruială. Eu cred că îl fac Balconul? tot. Da, Eu cred că îl fac din lemn. Da, bine, ai dreptate. Dă mai bine lemnul. Da, ai dreptate. Lemn cu piatră. Ia uite-te la tine la geam. Intrusul! Hai să intru la mine în cameră. Da, acum n-am cum să... Las că merg pe ușa principală acolo. Ok. Facem așa. Unde-i mă ușa aia principală? Jos. A ta e una... Auci! Auci, am căzut, am căzut. Las că strici. Mi-a trecut. Dar acum mi-e foame. Am avut mâncare, am avut pește. Ei mă ușa aia. Jos, dar pe partea eilaltă. Uitați cum ne certăm. Mergează. Ce faci? Tu zburai? Sau ce făceai? Nu, știu o combinație de taste. Ok. Dacă știi tu, bravo ție. Și toate noi ne facem deja balcon. Ne facem balcon, casă. Da, să avem și noi o casă frumoasă. Da. Modernă. Dacă modern înseamnă că e din piatră, dacă e modern. Da. Las că mai bine îmi dau home direct. Ok, eu pot să pun sticlă de aia pătrată, știi? Eu am strâns niște cărbune, Am și o cărbune, am și toții. eu am un stack și 8 bucăți. Bravo, ce să zic. Unde rămăsesem? Aici. La făcutul balcoanelor. Și de toate alea. Eu trebuie să sparg aici. Cred că eu să-mi fac balconul chiar cu două uși. Cu două uși, cu o ușă, bre, ce îți trebuie 5 uși. Îți trebuie 5 uși pentru un biet balcon. Uite, o să arate mult bine o să arate. Dar nu trebuie 5 uși pentru un biet balcon. Am zis două. Mă rog, 2, 5 pentru un biet balcon nu îți trebuie atât de multe. Deschide și La tine tot aia e 2 sau 5. nu neapărat, dar deschide-mi ușa să văd și eu cum arată la tine. Că de-abia m-am apucat. La astea nu se mai pun loc, știi că nu mai are cine să vină. Că aici va trebui să spargem noi. De frișem aici pădurile. Hai că ocupă-te la tine, omul la mine. Păi eu deja am terminat la mine. Uite, stai așa, rămâi acolo unde trebuie să-ți faci balconul. Salut, vecine! Unde ești, mă? Salut, Sconks! Da, nu cred că îl las așa. După cum vedeți, la noi aici plouă. Din păcate plouă. Ne-a prins ploaia. Și ce dacă plouă, nouă ne convine. Plouă 9 nopți și 9 zile. 9 ne convine. Da, știi. Da, nu, cred că îl las... Cum zici, să vin cu el încolo sau să-l las așa la mine aici? Cine, balconul? Da.
Mai măricel puțin ar fi bine. Adică așa, Mai lung, adică. mai lung? Cum? Da. Încolo? Cam până unde sunt eu. Atât de lung? De unde atâtea resurse? Uite capul tău. Eu am. Da, știu. Lucrez și eu lemnul. Cam atâta, că nu-ți trebuie dita mai balconul ca să te bucuri de o priveliște. Mă rog, cum faci cum vrei. Da, ar trebui să le facem egale, știi? Să le facem egale pe amândouă. Păi eu vreau să-l fac lung pe al meu. Ei, acum fițe. Fițe de divă? Bifat. Mușcă de lift? Bifat. Da, după cum vedeți, noi am uitat să mai vorbim și cu dumneavoastră. Asta e problema noastră. Nu uitați, dacă vă supărați pe noi, lăsați un coment. Dacă nu vă supărați pe noi, lăsați un coment. Da. Asta e vorba mea de final, Mihai. A mea, știi două. Da, Care? O zic la final. trăim în România, asta ne ocupă tot timpul. La revedere. Da, dar nu acum închem. Da, știu. Cam mai trebuie să sap. De-abia am făcut 6 minute din acest video. Studiem și la când trebuie să terminăm. Nu știu. Că eu mi-am luat cam tasia, știi, și cu Vreau ea... mai mult de 10 minute? Da, O, bun. muy bien. Cam așa va arăta balconul. Da. Așa, cam așa. Uite așa. Se faci veține. După cum vedeți, noi ne-am făcut armuri de diamant. Treaba noastră de unde am făcut rost. Da, am minat. A dat norocul peste noi. Am mâncat carne putrezită. De să nu mori. Nu, doar foamea mă ține doar așa puțin, știi? Dar n-am mâncare. Am morcov. Ce fac cu morcovul nu știu. Mănânci. Mă rog, dar poți să-l și plantezi. Tot aia. Știu, am plantat morcov. Gata, ajunge. Eu dacă vrei fac o foarfecă. Eu mai defrișez ca să am priveliște lungă. Să am priveliște frumoasă, vreau să zic. Vrei să fac o foarfecă să iau toate frunzele astea? Da, te rog. Cu foarfeca, da, știi ce fac cu foarfeca de fapt? Iau frunzele și le fac în cuburi într-un fel, știi? Și vor fi exact ca cum avem noi, pietruială, știi? Nu mă deranjează. Atât cât dispar de aici. Două bucăți. Dar tu știi cum se fac? Farfecele? Nu, tu știi? Da, deja am făcut. Da, găleata știi cum se face? Nici. Da. Dar nu pot să mă duc acum Unde? afară. Că... De ce? Păi plouă și mai e și întuneric. Vrei să mă atace toți zombii și scheletronii și de tot să fie pe mine? Da. Și dacă mor? Mor, tot direct. Uitați-vă, cam așa ne mai certăm. Trebuie să susțin sufletul petrecerii. Atâta timp cât Ferdi nu e aici, adică Odd the Snake. Da. Cel din primul episod, care nu se auzea vocea deloc, că nu știam, n-am știut eu să fac alea. Hai mă, nu-ți faci... ce faci, mă? Chiar să mă urc înapoi, așa. Of, mult mai trebuie să sapi. Păi eu trebuie, dar deschide-mi ușa la tine. Dar să nu-ți mai pui loc la alea de la balcon. Alo? Da, bine acum. Deschide, așa, mersi. Fii atent. Hop. Deci, Ia uite, vezi? Vrei tu cuburile astea de frunze? le arunci unde vrei, mie nu trebuie să... Ok. Sunt de astea frumoase de junglă. Nu vrei? Nu-mi pasă. Nu vrei? Fac ceva din ele? Da. Ce? Îți decorezi camera. Să fie naturală. Ia uite cât lemn. Cred că e de la tine lăsat. Chiar e. L-am luat eu. El, nu trebuie. Hop. Așa îți place, îți convine? Ziceai că se face noapte. Mai se face zi. E noapte. Hai să vedem cât am filmat. 9 minute, e bine. Așa. Vezi liana asta din dreapta? Care? Unde ești? Liana asta din dreapta. Pe tu unde ești? Asta e de...
Nu te văd. Liana asta. Asta mare? Nu, mă, uite în față. Unde sunt căsuțele alea două. Da. Ce-i cu liana aia? Liana aia. Tai-o că mă deranjează. Ei, acum fițe. Ce de divă. Bifat. Am și iarbă, e bine. Sigur nu vrei că eu n-am ce face cu ele. Păi nici eu n-am ce face cu ele. Am găsit intrarea principală. Abia acum. Lol, de-abia acum ai găsit-o. Îți convine, măi? Am pic să intru. Îți convine? Uitați. Mă rog, de data asta filmul ăsta să fie mai lung. Să sperăm că v-a plăcut. Deja terminăm? Da, nu, hai să facem 15 minute. Ca să fie frumos. Și în episodul 3 s-ar putea să mergem după hrană, că s-ar putea să explorăm marea. S-ar putea ca ăsta să fie episodul 3. Vom merge pe mare. Cam facem... Navigăm. Și că nu să fim cap Băsescu. Da, la asta mă gândeam și eu. Auci. Pe aia să ajungem președinții. Dictatori în cazul lui. Și... da. În episodul 3 s-ar putea să mergem pe mare. Să o explorăm. Și... Bun. Cam atâta... Nu atâta, adică atâta mi-a trebuit să defrișăm. Da, corect. Deci în episodul 3 s-ar putea să explorăm marea. Să fii sigur. Da, sigur o să explorăm marea. Nu, o explorăm și dacă e pescuim. Știi că căutăm o insuliță, dormim... Aș o undiță, că eu nu știu. Am o undiță, dar îmi trebuie ață, am ață, stai așa. Ok, stai, dă-te așa. Dă-te mai așa. Vrei undiță? Dă. Bombonuț. Am făcut, nu știu ce. Ia, uite că ți-am aruncat-o acolo. Am luat-o. Ok. O să ne golim chesturile ca să fim pregătiți. Și... Cauți. da, 12 minute. Haideți că v-am lăsat. O zi bună, la revedere. Trăim în România și asta ne ocupă tot timpul. Da, la revedere.